Bună ziua, dragii mei! Aceasta este tălmăcirea pentru cei din Zodia Leu pentru luna august. Numele meu este Camizea de la canalul Camizea 1001 de tălmăciri. Videoclipul este subtitrat. Dacă nu vă place scrisul, apăsați pe pictograma CC ca să dispară scrisul. Zodia Leu, cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul sau alte planete dominante sau poate urmăriți pentru că aveți de-a face cu un leu, vom începe cu energiile curente generale să vedem ce se îndreaptă către voi în această perioadă. Iar în partea a doua, Camizea vă întreabă astăzi, ca de obicei, sunteți creatorii proprii voastre realități sau sunteți la mâna destinului? Rămâneți aproape până la sfârșit. Vom vedea în tălmăcirea metafizică. Zodia Leu se întreabă scurt și la obiect ce așteaptă în luna august, unde este focusul și ambiția voastră, ce se îndreaptă către voi și cum veți face față situațiilor. Energia generală. Avem deja o carte pentru voi. Avem 5-ul de cupe, un leu care va trebui să treacă peste o anumită chestiune care îl deranjează. Oare ce te deranjează ușor? Nu este un lucru măreț acum, nu este nicio problemă foarte importantă, dar este ceva care poate ți-a creat ție un oarecare disconfort. Va trebui să treci peste acest lucru, pentru că, iată, leul are în spatele său cupele pline. Nu trebuie decât să treacă peste acest pod al emoțiilor sale pentru a ajunge la castel. Ce înseamnă acest lucru? Să trecem podul emoțiilor noastre. Să poate să nu ne mai preocupăm atât de mult de ceea ce cred alții, sau poate trebuie să schimbăm noi ceva în energia noastră, spun noi, deci poate eu nu sunt leu, dar mă refer la voi lei, da? Poate lei trebuie să schimbe ceva în energia lor. O chestiune de orgoliu, o chestiune de ambiție, să mai lasă puțin de la ei pentru ca totul să fie bine. Despre ce este vorba? Fericirea este în spatele vostru. Haideți să vedem cum să găsiți această fericire sau această împlinire. Este foarte simplu. Avem regina de monede. Regina de monede este o femeie care este foarte dornică să ajute. Oare ești tu această femeie care vei avea grijă ca lucrurile să meargă bine și vei oferi o iertare sau poate un ajutor de orice natură, material, emoțional? Sau poate dacă ești bărbat, este o femeie care îți oferă ție această bunăvoință. Pentru unii dintre voi vedem că ați fost oarecum triști din cauza unor chestiuni materiale care nu au mers. Este momentul ca aceste chestiuni materiale să se îmbunătățească pentru voi. Iată o veste bună, cei care aveți de-a face cu banii. Investițiile. Dacă nu v-a plăcut ceva care ați dori să cumpărați de multă vreme, v-ați gândit să investiți într-un obiect, poate, sau în altceva, aceste investiții se pare că veți găsi o cale să o faceți cu bucurie și cu o împlinire emoțională. Deci chestiunile se îmbunătățesc în viața voastră. Oare în ce domeniu al vieții tale ai această tristețe peste care vei trece și în care vei investi? Sau o femeie te ajută aici cu ceva palpabil, este acolo pentru tine. Poate să fie și o ofertă de muncă din partea unei femei, poate este o șefă, o angajatoare. Voi dezvolta aici mai multe scenarii, așa cum fac întotdeauna, iar voi sunteți cei care alegeți scenariul care vi se potrivește vouă, pentru că, bineînțeles, nu pot să vă spun la toți la fel, că în luna august se va întâmpla la toți același lucru, că ar fi banal și stupid și n-ar fi adevărat. Regina de cupe! Wow! Pentru femeia leu, împlinire pe două planuri, emoțională și materială. Păi și bărbații, o să spuneți, cu bărbatul leu ce se întâmplă? Uite că pentru bărbatul leu am mai multe scenarii. Nu o să rezonezi tu, bărbatule leu, cu toate aceste scenarii, dar am să ți le spun pe scurt și tu alegi, ce care îți convine, bineînțeles. Un bărbat este între două femei. Una este de casă, stabilă, cu bani, poate este soție, cine știe, iar cu cealaltă are sentimentele. Se pare că este un leu care nu știe să aleagă în această perioadă. Pentru foarte puțini din bărbații leu sunt între două femei. Da? Cine sunt aceste două femei? Poate ești între
soția ta și șefa de la servici, poate ești între o mamă și o soră, nu neapărat între două iubite, v-ați gândit repede. Dacă nu e vorba de acest scenariu, probabil că tu, bărbatul meu, va trebui să dai foarte multă atenție femeii din viața ta, să o mulțumești material și emoțional, ca totul lucrurile să meargă bine. Dar dacă tu ești femeie, wow, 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 de 3 ori wow pentru femeia leu, mai vedem două femei care se întâlnesc aici și rezolvă o problemă. Poate să fie o chestiune între două prietene, între două femei de afaceri, între două colege, care ele se vor simți foarte bine și se vor consola una pe cealaltă într-o anumită chestiune. Poate să fie la locul de muncă, iarăși. Oricum, chestiunile astea care au mers ușor în detrimentul vostru, se pare că încep să se îmbunătățească. Și pentru bărbați și pentru femei. Pentru bărbați, iată, o multitudine de femei roiesc în jurul vostru. Ce cu aceste femei? Poate sunt în casa voastră aceste femei. Ce rămâne la spatele vostru, ce nu vă mai interesează, lei, în această perioadă? Cavalerul de spade. Conflictele cad la spatele vostru, mai ales dacă au fost între două femei aceste conflicte. Ele probabil că se vor rezolva, spiritele se calmează. Dacă tu ești îndrăgostit de două femei, calmează-te, pentru că energia aceasta agresivă în comunicare nu îți este de folos. Dacă aceste două femei au o problemă una cu alta, ele probabil că se vor calma. Un conflict cade la spatele leului. O agresivitate. Despre ce e vorba? Judecata de apoi în poziție dreaptă, un adevăr care este la iveală, o hotărâre care se ia. Poate că v-ați luptat mental ca să acceptați anumite lucruri în trecutul vostru. Este momentul să vedeți adevărul. Este momentul să faceți pace. Este momentul să vă dați seama că persoanele din jurul vostru sunt binevoitoare. Din ce vedem aici, nu mai sare nimeni la ceartă în această perioadă. Dacă aveți de-a face cu clienți, pacienți, cine știe cu ce aveți de-a face, aceștia vor fi foarte drăguți și foarte liniștiți în luna august. Este vară. Poate mergeți în vacanță și scăpați de clienții de la serviciu. Vedem cum oamenii care roiesc în jurul vostru o să vă aducă o bucurie. O să vă mirați și voi. Bă, ce s-a întâmplat cu lumea asta? E o lume mai bună pentru leu. Judecata de apoi este vorba despre o șansă care se oferă aici, care în trecut v-a adus un conflict. Poate vă dați seama cum să aplanați acest conflict în orice domeniu al vieții voastre. În ce domeniu se află un conflict în viața ta între două persoane? Nouăle de spade, în poziție răsturnată, un stres care cade, o comunicare care se face un pic mai bine. Agresivitatea în comunicare care a creat stres și care ați căutat un răspuns, rămâne la spatele vostru pentru că, iată, răspunsul apare și vă liniștește acest răspuns. Apare ajutor, apare emoție, apar și resurse financiare din ce vedem aici. O lună cu un început destul de frumos pentru leu. Ce se îndreaptă către voi? Doiul de bâte. Cineva se află la o răscruce. Va trebui să ia o decizie aici. Că vedem cum vă liniștiți la începutul lunii, aveți suportul necesar, dar apoi va trebui voi să luați o decizie. Dacă tu ești acea persoană care ești între două iubiri, poți să fii bărbat, poți să fii femeie, va trebui să faci o decizie luna aceasta. Pe cine alegi tu care ești între două iubiri? Ești între doi bărbați, ești între două femei. Unii dintre voi, nu toată lumea. Dacă sunteți căsătoriți de 7000 de ani, normal că nu o să mai fiți acum între două iubiri și că nu trebuie să faceți o alegere. În cuplurile de lungă durată, vedem cum o femeie trebuie să facă o alegere, să treacă peste niște chestiuni materiale sau emoționale și va alege calea cea bună. Vedem că femeia va fi total mulțumită. Bărbatul, dacă el trebuie să facă această alegere, poate că trebuie să asculte de femeia sa în această lună. Cântă găina în casa leului și cântă foarte bine. Această găină, asta este, fraților. Bărbații acum mai spun, dar de ce Camizia ne spui așa? Așa au căzut cărțile, nu am inventat, eu citesc cărțile aici.
Cavalerul de cupe în poziție răsturnat, cu siguranță, dacă ești între două iubiri, va trebui să lași la spate ceva la care ții foarte mult, dar această alegere o vei face tu și pe un interes aici de stabilitate. Vedem, poate este vorba despre altă alegere. Ce alegere trebuie să faci? Și ai tu așa o oarecare strângere de inimă, îți este teamă, poate că nu o să-ți fie bine, mergi înainte pe această alegere, pentru că indiferent pe ce cale o iei, tu oricum ai avut o strângere de inimă de la început în această situație și vei avea în continuare strângerea de inimă. Ce înseamnă o strângere de inimă? Înseamnă o oarecare nemulțumire emoțională care o păstrezi undeva în adâncul sufletului tău și de care încerci să scapi făcând o alegere, dar tot te vei îndoi și vei spune, și dacă nu iese bine. Foarte mulți oameni și în cele mai multe situații vin la citiri personale și îmi spun, o să fac această alegere, o să-mi fie bine, treabă om. Dacă fac această alegere, vreau să știu dinainte dacă o să-mi fie bine. Păi și dacă eu spun înainte că o să-ți fie bine, tu ce o să faci? Păi fac alegerea. Și dacă îți spun că nu o să-ți fie bine, nu mai faci? Păi atunci poate nu mai fac. Dar ce ar fi ca tu să te gândești acum, în acest moment, fără să spun eu ce alegere să faci? Și te gândești așa. Oare pe ce criteriu fac această alegere? Pe un criteriu rațional, material sau emoțional? Vedem 3 criterii aici la leu. Dacă tu ai de făcut o alegere în orice domeniu al vieții tale, am să-ți dau mai multe scenarii. Dacă este vorba de o alegere rațională, ce înseamnă o alegere rațională? Haideți, folosiți-vă imaginația ca să înțelegeți aceste lucruri. Nu pot să vă dau mur în gură așa. O alegere rațională, tu trebuie să te gândești ceea ce îți aduce ție mai puțin stres. Dacă trebuie să faci această alegere și te gândești la o direcție și te apucă stresul, înseamnă că nu este o alegere bună. Trebuie să te simți calm, trebuie să te simți liniștit în alegerea pe care o faci, aceea este direcția bună. Dacă este o alegere materială, trebuie să te simți în stabilitate. Te gândești să mă duc la jobul ăsta, dar mi-e teamă cum o să mă descurc. Iarăși nu este o alegere bună. Dacă te duci la jobul ăsta și băi, eu cred că o să mă descurc aici, e o alegere bună. Stabilitatea materială și banul, moneda, banii sunt importanți în alegerile materiale. Trebuie să te gândești la bani. Îți va fi bine acolo. Sunt bani de ajuns în această situație. Fă alegerea. Dacă este vorba de o alegere emoțională, acolo va fi cea mai mare dificultate pentru leu în această lună. Alegerile emoționale sunt ușor pe dos, aici vedem, pentru că cele două situații vă plac deopotrivă. Hotărăște-te, îți va fi foarte greu să te hotărăști în alegerea emoțională. Avem Marea Preoteasă, nu știu dacă vei putea să faci această alegere emoțională în această perioadă. Cu alte cuvinte, faceți alegeri bazate pe rațiune, faceți alegeri bazate pe bani, dar alegerile emoționale o să fiți în umbră și într-o totală visare în această lună. Sunteți într-un nor, așa, cu alegere emoțională. Acolo veți mai ezita puțin. Ce o să iasă de aici? Pentru că trebuie să faceți alegerea corectă, perfectă, cu 10 de cupe. Iată ce alegere măreață. Pentru voi, alegerile emoționale, dacă sunt dificile, este pentru că există și o fațadă, vedem. 10 de cupe nu este întotdeauna acea fericire extraordinară, poate să reprezinte fața pe care o arătăm lumii. O să spuneți ce o să creadă lumea, ce o să vadă lumea, cum o să dea la lume această alegere emoțională. De aceea ezitați puțin. Alegerile financiare și raționale vor fi perfecte, vedem un 10 de cupe care va aduce o mare, mare bucurie, satisfacție, banul vine atât cât trebuie, o să fiți mai calmi. Luna, numai cu alegerile emoționale nu se poate aici, Luna și Marea Preoteasă reprezintă niște secrete, există niște lucruri pe care nu le puteți scoate la iveală în relațiile de iubire. Aceste relații de iubire ascund o dualitate pentru leu, mai ales dacă este vorba despre
o chestiune de lungă durată în care doriți să investiți sentimentele voastre pe lungă durată, căsătorii, mutarea împreună cu cineva, declararea unei iubiri în mod public, nu se prea poate face în această perioadă pentru că nu aveți o siguranță. Poate veți ține în voi această alegere până când va fi momentul să o faceți public. Vedem lei și femei și bărbați care sunt parcă duși așa în al nouălea cer emoțional și sunt spune, doi, ce să fac? Și în citirile personale sunt cele mai cerute, exact aceste alegeri emoționale, care omul vine și spune, am cunoscut pe cineva, la fel ca și în celelalte alegeri, doresc să investesc emoții, dar vreau să știu că această persoană va rămâne cu mine pentru totdeauna. Mă va alege să ne căsătorim, că ne vom muta împreună și atunci voi investi emoțiile. Ideea este să nu trișăm, ci să investim emoțiile, să riscăm aici, dar leul nu este dispus să riște. În această perioadă se va abține să facă promisiuni pe lungă durată în relațiile de amor, dar este un leu total îndrăgostit, fie că sunteți femeie sau bărbat. Dacă ești căsătorit de 7000 de ani, poate că sunt niște aspecte noi ale acestei relații care trebuie să iasă la iveală aici ca să o duceți la nivelul următor, poate, sau reînnoirea sentimentelor pentru voi. Vedeți cât de multe informații vin în aceste citiri? Ar fi banal să spunem acum, în luna asta, mi se întâmplă așa, la toți lei. Nu se poate. Sunt citiri versatile după niște reguli foarte complicate. Le citesc în toate direcțiile aceste cărți ca să pot să vin cu aceste informații pentru voi. Deci, un leu care preferă să țină pentru el niște alegeri emoționale, are o teamă? Poate. Sau, cine știe, are prea multă iubire. Ia să vedem. 10 de cupe răsturnat nu va face alegere emoțională leul. Asta este dacă aveți de-a face cu ei, ezită foarte mult la o alegere finală. Căsătorie, mutare împreună, ducerea relației la un nivel superior. Are nevoie să se mai convingă de o stabilitate. Are nevoie să aibă totală încredere în persoana de lângă el sau de lângă ea. Numai atunci va face. Mai vedem o casă. Cineva care vrea să se mute împreună. Mai vedem parcă o femeie care face această ofertă, dar unde este bărbatul, că nu ne apare, femeia împinge, femeia dorește, femeia conduce și bărbatul este în umbră. El nu-și exprimă sentimente, nu face acțiuni, el stă cu o inimă îndoită, vedem în această perioadă. Fie că ești tu leu, fie că este bărbatul cu care ai de-a face, va sta ascuns și se va gândi de 7 ori până când să facă un pas important final. Mai vedem o persoană care trebuie să aleagă o casă. Cei care trebuie, că sunt foarte multe situații aici, cei care trebuie să cumpărați o casă. Vedem că o să aveți de ales dintre două case în luna aceasta. Acordați-vă timp, va fi o casă care este mai favorabilă din punct de vedere material. Și vedem o casă care vă place mai mult și va fi în voi, se va da această bătălie pe care să o aleg. Dacă nu știi pe care să o alegi, ai răbdare, mai așteaptă și mai cercetează ca să fii fericit și mulțumit cu alegerea ta. Asta a fost un alt scenariu. Mai vedem o persoană care trebuie să facă niște schimbări în casa sa în care locuiește. Iarăși, cu siguranță, niște schimbări în casă sau de casă. O mutare, o refacere a acestei case. Vedem 10 de cupe în picioare și răsturnat și luna care reprezintă casa la mijloc. Sau poate în familia voastră ceva aici trebuie să se schimbe. O rearanjare. Cine locuiește în această casă trebuie să rearanjeze ceva. Ca să nu se mai ciocnească oamenii unul cu celălalt. Bun, o multitudine de situații vedem în viața leului ce se află în temerile voastre, Marea Preoteasă. Sunt niște lucruri ascunse în viața leului, care se pare că pentru unii dintre voi de mult sunt aceste lucruri și este momentul să se dea la iveală, dar nu se vor da la iveală în luna august, mai ales dacă are de-a face ceva
legat de casa, de familia voastră, de locul de muncă. Dacă mergeți undeva unde mergeți de multă vreme și stați sub același acoperiș cu acele persoane. Sunt persoane de suflet, sunt persoane de care vă îndoiți, aveți niște îndoieli, nu le veți spune pe față în această lună. De acolo vin temerile voastre și mai sunt secretele. Cine ascunde? Ce ascunde? Mai voi știți. Mai vedem două femei care țin un secret. Ce anume țin aceste două femei în secret? Ele știu ceva. Pot să fie două femei în aceeași casă, două femei în același loc de muncă, două femei într-un anturaj. În general, aceste femei nu vor spune, nu se vor pârî una pe alta. Degeaba le întrebați, le interogați că nu vor spune. Dacă tu ești una dintre aceste femei, se pare că tu ții un secret cu cineva aici, dar mai știe cineva de acest secret. Iată, magicianul cade în temerile voastre cu Marea Preoteasă. Ce o să ne facem când se va afla acest secret? Sau cum să facem ca noi să ne descurcăm în această situație? Este în temerile voastre. Și mai avem 8-ul de cupe în poziție dreaptă, cineva care parcă se gândește să plece într-un loc mai bun, să facă o schimbare de casă, de job, de relație, dar nu este pregătit să plece de aici decât, așa cum vă spuneam înainte, dacă este sigur că pleacă la mai bine. Uite, aici este în temerile voastre, că nu o să fii sigur niciodată. Este normal că noi cu toții dorim să plecăm la mai bine, dar ne gândim uneori și ce lăsăm în urma noastră. Asta te va preocupa pe tine în această perioadă. Dacă e vorba de relații, bineînțeles că nu poți să renunți în această lună la niciuna dintre aceste relații. Le vei ține pe amândouă în sufletul tău, dar dacă e vorba de alte situații, de joburi, de case, știu eu, poate să te muți în alt oraș, în altă țară, vedem un leu care se gândește: vreau să știu la sigur că dacă plec de aici, plec la ceva mai bine, și va sta cu inima îndoită și va mai aștepta puțin. Deși vedem că o situație totuși se îmbunătățește în viața leului. Dar, nu, cum să spun, nu este totul garantat. Parcă aveți un feeling mai bun despre această situație. Începeți să vă simțiți încet mai bine despre alegerile voastre. Singurele chestii care nu merg sunt alegerile mari de a te muta, de a te căsători cu cineva, de a declara o promisiune aici pe lungă durată cu cineva. Poate să fie și un job, o înțelegere într-o afacere care se cere să se facă pe lungă durată sau pe bani foarte mulți, iarăși. Pe bani foarte mulți, nu aveți o îndoială dacă este vorba de bani foarte mulți. Nu faceți această investiție cu sume uriașe, pentru că sunt foarte multe lucruri ascunse care se dau niște așteptări. Cineva vine și spune: investește-mă aici, că o să câștigi lumea și pământul. Și nu o să fie așa. Aveți foarte mare grijă cu investițiile pe care le faceți. Se pare că cineva te trage după el să faci această investiție. La cine este cazul? Deci iarăși este un mesaj care nu se potrivește la toată lumea. Cel cu investiția mai așteaptă, pentru că vor ieși la iveală niște chestiuni pe care nu le știi și care te vor trage înapoi. Trebuie să cercetezi foarte bine investiția financiară. Jobul este ok, dar este un job la care iarăși poți să ai surprize. Da? Dar vedem oferte și vedem niște femei aici care pun la cale ceva, care au niște așteptări foarte mari din această situație. Abordarea conștientă, care sunt deciziile pe care le va lua leul în luna august, din punct de vedere rațional, în toate aceste scenarii pe care le-am descris. Haideți să vedem abordarea pe care o veți lua fiecare dintre voi. Dacă vă plac aceste citiri, nu uitați să vă abonați canalului Camizea 1100 Tălmăciri, ca eu să pot să vin aici pentru voi, să am energie. Abonamentele voastre îmi dau energie. Comentați dacă vă place și doriți să mulțumiți, puneți un comentariu și dați un like de apreciere. Știu că sunteți abonați la 7000 de canale. Abonați-vă și aici, este gratis, dragii mei. Faceți această bunăvoință pentru mine. Dacă doriți citiri personale, mă întrebați cum să mă găsiți. Nu mă căutați după nume, pentru că se fură numele și se știe deja acest lucru. Am postat pentru voi în descrierea videoclipului meu, aici mai jos apăsați pe săgeată, este linkul meu de Messenger direct, unde dacă apăsați acolo, ajungeți la mine. Altfel nu știu pe unde ajungeți. Ofer citiri personale cu durată și până la 2 ore, foarte, foarte complexe, cu tipare karmice. Căutați-mă dacă sunteți interesați. În limita timpului, bineînțeles.
Zodia Leu, abordarea conștientă a situațiilor din luna august. Regina de cupe, acea alegere emoțională pe care trebuie să o faci, până la urmă, cred că îți vei da seama spre sfârșitul lunii cum stau lucrurile din punct de vedere emoțional, dacă ai fost confuz și iarăși ne cade femeia. Avem de 2 ori Regina de cupe în poziție dreaptă în această tălmăcire care este vorba despre o femeie cu emoțiile asumate sau împlinite. Avem Regina de monede, care este o femeie practică cu picioarele pe pământ, sau pot să fie mai multe femei implicate, cel puțin 2 femei care vor lua niște hotărâri sau care vor avea niște discuții. Când ne apare și a 3-a femeie, poate să fie o bârfă, dar nu este o bârfă neapărat, pentru că ne lipsește Regina de bâte, care este cea mai bârfitoare, și Regina de spade, care este cea mai critică. Ne apar cele 2 regine care iartă, care sunt pregătite să ajute, să investească sentimente, să ajute poate material. Mai mult sentimente este vorba aici. Cele 2 regine, într-adevăr, ele se preocupă de bunăstarea acestei situații, protejează, v-am spus, un secret, dar până la urmă Regina de cupe, ea dorește ca totul să fie bine. Dacă protejează un secret, este pentru binele celorlalți. Vedem o femeie care își asumă ceva emoțional aici. Dacă ești bărbat, probabil că ai o femeie la suflet și nu poți să o lași, chiar dacă poate nu ești împreună cu ea, pentru că această femeie se uită către 10 de cupe răsturnat, adică înțelege că ceva, iată, avem și luna, încă nu se poate da pe față, dar ea înțelege și iartă. Și avem 6 de monede în poziție dreaptă, un echilibru care vine și se aduce în viața leului în orice situație. Îți vei da seama emoțional care este aici echilibru din ceea ce tu dai și primești emoțional, dar poate să fie și material, ceea ce tu dai, ceea ce primești, adică o tranzacție. Oare cât merită obiectul pe care îl cumpăr sau cât merită efortul, jobul pe care eu îl fac, cât merită aici în această situație ceea ce oferim și ceea ce primim în schimb pentru serviciile noastre, pentru sentimentele noastre. Să veți da seama care este această balanță. Și avem 8-ul de spade. Este vorba despre niște bariere mentale pe care trebuie să le înlăturați. Ce înseamnă niște bariere mentale? Sunt niște hotărâri pe care spui, voi, ce o să-mi iasă de aici? Că nu știu. Există o rezolvare în orice situație, chiar dacă tu nu o vezi, ți se spune, trebuie doar să fii într-un echilibru emoțional sau chiar material, așa cum vă explicam mai devreme. Dacă ajungeți să fie un echilibru material între ceea ce oferiți și primiți sau emoțional, între ceea ce vă investiți emoțional și situația aceasta, dacă vă este benefică sau nu, atunci veți vedea o rezolvare într-o situație în care v-ați simțit blocați de multă vreme și veți vedea anumite lucruri care nu sunt ușor de văzut. 8-ul de spade ne arată că există aceste spade în jurul vostru, aceste gânduri, dar ele nu vă blochează. Este doar o iluzie această blocare și pe care voi o veți rezolva și veți vedea printre iluzia gândurilor negative ce vă mulțumește pe voi emoțional sau material în această lună. Este o lună dificilă din punct de vedere emoțional pentru Leu, dar vă va ajuta să creșteți și să vă asumați lucrurile din viața voastră, deși poate sunt situații foarte, foarte greu de găsit o rezolvare, cel puțin veți începe să vă simțiți mai bine în legătură cu aceste lucruri din viața voastră. Deci, iată, o creștere categorică, o creștere emoțională. Vedem aici o înțelegere făcută între anumite femei. În casă, la locul de muncă, o prietenă, știu, dar dacă ești bărbat, este o energie feminină care te domină, nu într-un mod negativ, ci te domină emoțional această energie feminină, iar tu ca bărbat aici, probabil că te vei și bucura de această chestiune, pentru că te văd ai 10 de cupe de 2 ori, dar ceva în sufletul tău este îndoit. Oare ce te îndoiești în legătură cu această abundență de prezență feminină în viața ta? Ce anume te ține pe loc? Ce anume te face să mai aștepți ca să te asiguri că există un echilibru aici? Este această femeie, o femeie implicată cu tine amoros
sau este implicată în afaceri, poate, sau este o femeie din viața ta, mamă, soră, cu care tu mai ai de așteptat ca să te convingi că aceste lucruri asumate emoțional sunt cu adevărat asumate. Haideți să vedem, dragi lei, în continuare voi citi tarotul acesta transparent cu care voi face niște imagini pe o foaie albă de hârtie și le voi interpreta pentru voi în citirea metafizică. Camisea vă întreabă astăzi, sunteți creatorii proprii voastre realități? Cu siguranță sunteți. Astăzi vom vorbi despre cele mai mărețe cuvinte pe care oamenii le-au rostit vreodată. Te iubesc. Și ce se ascunde în spatele acestor cuvinte? Cum ne pot manipula aceste cuvinte? Cum ne pot duce în eroare aceste cuvinte? Și de ce aceste cuvinte te iubesc nu duc întotdeauna la iubire? De ce se rostesc ele și de ce se pierd? Și oare cum ne putem da seama dacă este iubirea adevărată sau poate dacă este doar o iubire egoistă din nevoie, din interes sau pur și simplu o iubire dintr-un instinct erotic? Ai fost vreodată într-o situație în care cineva ți-a spus te iubesc? Ai răspuns și tu cu același te iubesc și după o perioadă acea persoană se uită la tine și nu te mai cunoaște? Nu te mai cunoaște și chiar se minunează. Cum bă, ce, eu te-am iubit pe tine? Stai mă cu minte că a fost doar în capul tău. Cine a spus asta? Ți-ai fi spus că te iubesc, dar n-a fost așa. A fost doar așa, în capul tău. Ți-ai imaginat tu că nu n-a fost ceva serios între noi. Sau spuneți, da, nu este vina ta, este vina mea, eu te rog frumos, deci nu te caut ca să nu te deranjez, nu te deranja pentru mine, că eu practic n-am nevoie de iubirea ta. Foarte înșelătoare aceste cuvinte. Omul spune te iubesc pentru că tu îi oferi acestei persoane ceva. Normal că iubește acest lucru. Exemplu, te iubesc pentru că tu mi oferi mie plăceri erotice, îmi oferi mie ceea ce eu am nevoie în acest moment, poate chiar emoțional, poate chiar material, îmi oferi o viață materială, nu? Și nu aș fi prost să nu te iubesc, că mi oferi aceste lucruri, îmi oferi suportul tău la orice oră din zi și din noapte, ajutorul tău de orice natură și eu sunt aici și primesc aceste beneficii și te iubesc pentru că mă bucur de ele. Dar ce se întâmplă oare când mă plictisesc aici și găsesc în altă parte aceste beneficii? Aceste dorințe erotice îmi sunt satisfăcute în altă parte. Un beneficiu material poate găsesc, mai bun. Voi uita de tine și te voi arunca la gunoi pentru că nu mai ești de folos. Este la fel ca un copil care se joacă cu o jucărie, da? Este frumoasă jucăria asta, o iubesc atât de mult și când copilul crește și jucăria aceea nu mai este de folos, o aruncă. Are o altă jucărie mai bună, mai modernă, da? Mai dezvoltată, cu capacități mai mari. Iată, un om care trece peste anumite praguri și cerințele omului se schimbă. Cu cât evoluăm mai mult, cu atât cerințele noastre se schimbă și de aceea nu mai rezonăm cu persoana pe care am iubit-o. Chiar uneori ne minunăm, bă, de ce l-am iubit eu pe ăsta, bă? L-am iubit, ce fraier am fost. Cum, mă, cine eu am iubit pe această persoană? Nu, bă, pleac, mă, de aici că nu l-am iubit. De ce se întâmplă acest lucru? Un te iubesc care este spus din dragoste ar trebui să rămână pe vecie înscris în dosarele noastre acasă, este o dragoste care nu se va șterge niciodată de acolo. Dar oare ce aude universul când omul spune te iubesc? Ce aude universul? Este un detector de minciuni și omul spune te iubesc pentru că mi oferi plăceri erotice. Universul aude altceva. Nu îmi spune te iubesc pentru că îmi dai tot ce am nevoie. Universul aude altceva. Este o iubire din nevoie, este o iubire din instinct erotic, pentru că suntem înzestrați cu instinctul erotic pentru a perpetua specia și pentru a face copii sănătoși și viguroși și frumoși. Suntem atrași sexual de anumite persoane, cu o anumită înfățișare, o anumită statură, culoarea pielii, a părului și așa mai departe. Și atunci apare instinctul erotic, apare căldura. Ne îndrăgostim, iubim, orgasmic, după care se termină această căldură, scade și cine, bă, eu l-am iubit pe ăsta, du-te mă de aici că nu, ce iubirea, n-a fost iubire. Se referă ca la animale, da? Când intră în călduri și se iubesc focos, după care fiecare pleacă în legea lui. Iată o iubire dintr-un instinct erotic. Am nevoie de tine,
spune omul. Nu pot să trăiesc fără această persoană, viața mea nu mai are rost, nu mai pot să respir, nu mai pot să funcționez fără această persoană, iubesc această persoană cu disperare. Iată un om care nu se descurcă singur. Nu este fericit cu el însuși și are nevoie de validarea altcuiva pentru ca să poată respira. Iarăși este o iubire din nevoie disperată. Nevoia disperată, instinctul erotic, interesul material, interesul, știu eu, poate de altă natură. Dar unde este iubirea adevărată? Omul din viața ta care te întrebi dacă te iubește sau dacă te-a iubit, poate în trecutul tău sau poate în viitorul tău va apărea această persoană. Se interesează de bunăstarea ta, de fericirea ta, te-a întrebat vreodată ce pot eu să fac pentru a-ți face viața mai bună? Te-a întrebat vreodată, ai nevoie de ceva și dacă te pot ajuta? Ți-a spus vreodată cât este de fericit, de bucuros, de progresul tău? Omul care se bucură de bucuria ta, cum te face să te simți acea persoană? Care nu fuge atunci când apare o problemă și care rămâne lângă tine la bine, la greu. Mai sunt alte persoane care spun, da, eu sunt aici, la bine, la greu, vreau să-l ajut pe acest individ, vreau să-i dau totul, sunt un suport emoțional, moral și această persoană nu are nevoie de suportul meu. Iată un alt fel de problemă într-o dragoste care este declarată, te iubesc, vreau să fac totul pentru tine și persoana cealaltă spune, de eu n-am nevoie. N-am nevoie, stai cu minte, nu te obosi pentru mine. Stai acolo în banca ta. Dar de ce nu vreau, domnule, aceste lucruri? Că eu iubesc pe această persoană. Iată un alt mod în care nu se respectă. Din iubire trebuie să respectăm alegerea celelalte persoane. Dacă iubesc pe această persoană și alegerea celelalte persoane este că nu are nevoie de dragostea mea, trebuie să respectăm și să acceptăm aceste lucruri. De acolo apar cele mai mari probleme. De aceea cele mai cerute subiecte în citirile personale și vedem și pe canalele de YouTube se fac aceste citiri, te iubește, nu te iubește. Se trag 3 cărți în care se spune la soartă. Te-a iubit, nu te-a iubit și așa mai departe, dar bineînțeles că la Camisea chestiunile sunt mai complexe aici cu iubirea și trebuie analizat cazul fiecăruia în parte, dar ca să determinăm dacă este iubirea adevărată și ce se poate aștepta de la această relație, trebuie să facem o analiză karmică amănunțită, însă în mod general, pentru leu, ce trebuie să știți voi în această perioadă? În iubire. Ne-a căzut deja primul scenariu, nici ne-am tras cărțile că au căzut grupate într-o imagine foarte, foarte interesantă și sugestivă. Vedem aici, din punct de vedere mental, am să vă arăt imediat cărțile, trebuie să le interpretez mai întâi. Vedem un leu, ne cade chiar leul, care trebuie să se îmblânzească și să nu se mai sperie de cel care vine către leu. Leu are impresia că această persoană vrea să-l prindă în cușcă. Și cum este animalul sălbatic, da? Care te apropii de el, poate te apropii cu dragoste, poate vrei doar să-l mângâi și te va mușca, pentru că are impresia că vrei să-l iei să-l bagi într-o cușcă. Așa este leu în această perioadă. Și se spune să nu mai ai teamă de persoanele care se apropie de tine și să înveți să le dai o șansă. Teama ta de a fi acaparat, de a ți se pune anumite limitări, poate anumite condiții. Leul mental se simte în captivitate, se simte într-o cușcă, se simte cu lanțul pus de gât și nu suportă apropierea celelalte persoane. Oare ce te deranjează? Te deranjează că persoana odată ce îi lași să te atingă sau să intre în spațiul tău, vor pune stăpânire pe tine. Dar dacă tu aici îl privești pe celălalt ca de la egal la egal și înțelegi că nimeni nu poate să pună stăpânire pe tine fără voia ta, atunci lucrurile se vor schimba pentru tine. Haideți să vedem. Ne apare lanțul acesta despre care vă spuneam în captivitate pentru leu. Și iată cum leul este ademenit, așa gândește că este ademenit de o mână care vine aici și vrea să-l mângâie, să-l bage în această captivitate a unor relații, a unui job, a unei situații de familie. Pe când cealaltă persoană are liber arbitru, la fel ca și tine. Nu te poate obliga să pună lanțul de gâtul tău să faci anumite lucruri dacă tu nu dorești să le faci. Deci trebuie să înțelegi acest lucru pentru că ai un concept oarecum în care ți este teamă să te apropii de cineva, te gândești oare de ce vine această persoană spre mine?
Vrea să-mi limiteze mie posibilitățile, să mă blocheze, ce vrea să-mi facă? Atunci leul se face un pic mai fioros și poate că pierde într-un anumit domeniu al vieții sale. Trebuie să înțelegeți că nu are cum să vă oblige cineva. Și că toate alegerile pe care le-ați făcut în viața voastră, indiferent unde au dus ele, le-ați făcut cu liber arbitru, la fel și voi și celelalte persoane, liber arbitru este. Trebuie să înțelegeți în această perioadă despre iubire în inima voastră. Ce spune inima la leu? Wow! Vă cad persoanele acelea care intră în dragoste în viața voastră, exact aceeași imagine, numai că aici este vorba despre sentimente. Permiteți sentimentelor să fie împărtășite, vi se spune, să nu vă mai fie teamă să împărtășiți. Unii oameni spun, vai, simt că mă iubește, dar nu vrea să-mi o spună. Se abține, este teamă să spună, este teamă să recunoască. Nu este nimănui teamă. Să nu-ți fie teamă. Spune dacă iubești. Este și chiar dacă cealaltă persoană nu te iubește sau cealaltă persoană nu este de acord cu această dragoste. Am văzut că învățăm să acceptăm ceea ce decide o persoană, dar asta nu înseamnă că nu mai iubim. Iubește și acceptă un schimb de emoții cu cei din jurul tău, ți se spune. Să nu-ți mai fie în inimă teamă, pentru că nu are ce să-ți facă. Dragostea nu rănește. Un lucru trebuie să înțeleagă oamenii. Dragostea adevărată nu rănește. În câte situații am văzut în foarte, foarte multe scenarii în care oamenii spun, vai, iubesc și sufăr. Zilnic se întâmplă. Zilnic, în citirile personale, în citirile generale, peste tot în viața noastră, omul spune, iubesc și sufăr din iubire. Dragostea adevărată, cuvântul te iubesc nu aduce suferință, ci aduce eliberare, ci aduce o energie vindecătoare în inima omului. Asta trebuie să învățați voi despre iubire. Dacă cineva te rănește și tu iubești pe acea persoană, mai gândește-te puțin că acea persoană nu este obligată să te iubească pe tine, iubește necondiționat și nu-i permite nimănui să te rănească. Dacă cineva vine cu iubire și tu ai iubire pentru acea persoană, faceți schimb de iubire. Aceasta este dragostea adevărată. Se pare că leul trebuie să învețe dragostea adevărată, dar există multă teamă aici pentru voi, însă dragostea adevărată, mai devreme sau mai târziu, vă va stimula emoțional. Avem un leu care a pierdut o oportunitate, care se gândește la ce rost mai are, să mai găsesc eu dragoste adevărată sau să mai fac schimb de emoții cu cineva. Are rost. Ești pesimist. Trebuie să înțelegi că orice oportunitate este o oportunitate și nu știi de unde apare această oportunitate. Și mai vedem un leu cu gândire negativă, un leu care se teme de persoana din viața lui. Și mental și emoțional, ce o să-mi facă, o să mă trădeze, o să mă minte, nu mai îți face gânduri negative, ți se spune, acordă o șansă, pentru că negativitatea oprește dragostea care poate să vină să împărtășească cu tine aceste emoții. Te uiți la persoană și ți-e teamă. Ce o să-mi facă această persoană? Nu să facă nimica, pentru că nu permiți tu, de aceea nu să-ți facă nimica. Eu nu spun că nu sunt oameni care n-au intenții negative, sunt foarte mulți oameni cu intenții negative, dar dacă tu nu permiți acestor oameni să obții un avantaj emoțional, nu vei permite. Asta nu înseamnă să-ți fie teamă de dragoste, pentru că ai o mare teamă de dragoste. În luna aceasta, nu întotdeauna. Vedem, iată, cum ne-a căzut și înainte. Ne cădeau cei doi care vin aici și mental vă întrebați, oare ăsta vine să-mi dea cu bâta în cap sau vine să construiască ceva cu mine? Și în inima voastră vă întrebați același lucru, oare ce are de gând persoana care vine în viața mea? Pentru că sunteți dezamăgiți, pentru că aveți în spatele vostru împlinirea și în fața voastră dezamăgirea. Puneți împlinirea în fața voastră, dați o șansă persoanelor din viața voastră și mai vedem aici cum aveți și o grămadă de gânduri negative față de persoanele cu care ați putea împărtăși un sentiment de iubire. Oare ce vă ține pe loc? Vom vedea în continuare ce ne spun ghizii spirituali despre leu și despre iubire. Te iubesc. Ce ne spun ghizii spirituali? Ce înseamnă te iubesc pentru voi? Doiul de spade, ai o îndoială în inima ta? Te gândești foarte mult, te protejezi foarte mult. Inima ta spune, nu prea mă interesează iubirea pentru că nu mai cred în iubire. Eu aici mă îndoiesc că poate să mai există iubire adevărată, de aceea am pus un zid de protecție. Leul cu siguranță își protejează inima, clar și mental, și nu voi lăsa pe nimeni să treacă de acest zid de protecție, spune leul, cu orice preț mă voi lupta și nu-i voi lăsa. Dar de ce te lupți? Ia să vedem ce spun ghizii spirituali.
Te lupți oare prea aprig, îți scade energia, să știi această luptă. Ghiții spirituali spun, oare de ce nu faci o ofertă? Leul trebuie să învețe să ofere, clar, pentru că sunt aceste gânduri care te blochează. Chiar dacă pierzi, chiar dacă câștigi, oferă, ți se spune. De ce ți-e să teamă să oferi? E o îndoială în inima ta. Și mai bine dai cu sabia decât să oferi, dar ți se spune că poți să oferi aici, pentru că ai ceva de învățat din aceste oferte și să nu-ți mai fie teamă că vei fi rănit, pentru că, așa cum ți-am mai spus, persoana cealaltă care acceptă oferta ta, dacă nu se comportă așa cum trebuie și nu valorează oferta ta, tu vei vedea aceste lucruri, pentru că ai deja garda pusă, vei vedea și nu vei permite să se treacă anumite limite. Asta nu înseamnă să ai în permanență frică. Un leu care își protejează inima și ghizii spirituale spun că ești un pic prea aspru. Iată, avem cavalerul de spade care chiar ia această spadă și nu lasă pe nimeni să treacă de ea, iar ghizii spirituali îți spun, învață să faci o ofertă. Chiar dacă primești, chiar dacă nu primești, fă această ofertă să vezi ce se întâmplă. Lasă un pic garda jos și ai mai multă bunăvoință, oferă tu. Iar dacă celălalt îți calcă în picioare această bunăstare sau emoțională sau materială pe care tu o oferi, tu știi foarte bine că nu te poate răni pentru că vei pune stop, vei pune o limită și te vei detașa de aici. Deci nu există un risc de a fi rănit pentru leu. Dacă voi să teamă să fiți răniți, vi se spune schimbați-vă această atitudine pentru că veți descoperi că există și iubire care se poate împărtăși la un anumit nivel. Mai mult sau mai puțin, dar există aceste satisfacții. Descoperiți-le. Și asta a fost tălmăcirea. Dacă ați urmărit până la sfârșit, lăsați-mi un comentariu ca să mă bucur și eu. La revedere!